Salutare mea, eu sunt Cosmin, astăzi alături de nimeni pentru că ei nu joacă, adică de Leo și de Alex, de Andrei și de Leo. Jucăm World of Madden. Ce? Bă, și tu ai început să ieși la Andrei Alex. Da. Și eu sunt Mordison și zic numai Alex. Dar eu nu sunt mort de somn, adică ai 12. Încerc scuze. Da, Cosmin. Ai vrei să Cosmin, Ce vrei? 12 jumate. ce-am scris în confă? Eu știu. Ce ai scris? N-ai scris niga. Așa, Găsi vrăjitorul. vrăjitorul din os? Ce? O găsi vrăjitorul. Cine? Eu știu, l-o găsi pe vrăjitor din os. Cer scuze că n-am filmat în acel timp când făceam level, dar... Deci, să vă zic ceva. Am filmat, ok. Da? După aceea, nu mergea să-l postez. Trebuia alt program și am umblat nu știu câte zile, să zic așa, doar Dar pentru... tot te-am zis și acum am priceput. Da. Dă și tu microfonul mai aproape că te auzi cam departe. Eu? Da. Povestește-le, că nu știe Nica despre ce să faci. Așa și... Deci, fiți atenți. Eu filmam înainte cu Action Mirrorless, da? Și atunci îmi zicea că îmi filmam vreo 20-30 de minute și nu mergea să postez pentru că erau prea mult. Acum, din cauza la Bandicam, filmez doar 10 minute. Și asta nu e bine. Și trebuie să-mi iau alt program ca să filmez mai mult. Adică eu să trebuiască să filmez 30-40 de minute pentru că așa se obișnuit ca să filmez. Și na. Dă-i mai încet că se aude pe filmare. Așa, ca să nu murim, pac. Și tu. Deja avem emu pe aură. Suntem băieți. Pe mine nici mă doare degetul. La cât am dreptat. Nu-l bagăm și pe bă. Pentru că deja cred că adună prea mulți. Hai să vă bag. Așa. Barcadam, pam. Băi, Cosmin, Ce? Am zis doar să Andrei stai. și-a stricat căștile, acum eu mi-am stricat boxele. Cine? Andrei și-a stricat căștile, acum eu mi-am stricat boxele. Dar cum ți le-ai stricat? Talent, i-am rupt o leac, mă înainte de greșeală în fir. Mai înainte? Aha. De fapt nu că l-am rupt o leac mai înainte, când am vrut să dau drumul la muzică, nu merge așa, am zis, băi, ce s-a întâmplat așa, am zis că e un fir rupt. Doamne, frate, măcar nu mai știu ce să fac. Eu mă joc mergem și filmez. Barcadam, pam. Îmi cer scuze. Mi-a rămas melodia asta în cap, că... Na, Pare că da. Hei. ia uitați-a. Uada ce amețat le-am tras. Hai, veniți. Ce asta? Pentru ninja. O să ne facem și un con ninja low pentru PvP. Eu așa știu că ninja low era pentru PvP, nu? Sper să mă înșel. Uitați, stau să-l păstrez pentru ninja leu. Ninja leu. Leu e obosit. Cum dacă am filmat toată ziua. E arnic. Arnică, da, mâine am învățat am. E și eu, da. Și ai dat acolo și a două exerciții și te lauzi.
Parcă... Pam. Cum era Google-ul Mozilla Firefox, că am uitat. Cum adică? Cum arăta și iconița avea? Nu știu. O vulpe, parcă. Uite, aici băgăm o mantie. Asta e că asta e Keynet. Ia uite-ți. Lole, măcar nu mai știu care e Google-ul. Uitați că am băgat o mantie. Vine tot așa trap după mine. Mă dă și nu știa. Și aia. Uai, dar n-am... Uai, dar am omorât câțiva. Ești retardat. Băi, Cosmin, nu mai pot. Nu mai crezi, nu? Pleci. Ce ai, n-am să plec, dans că nu mai pot. Dăm aici un vârtej. Ia uite. Știi ce vine să fac? A, Să mă culc, dar să mă culc 2 zile la rând. Mamă, și mi-ar plăcea. Să mă trezesc tocmai luni. Hai, schine ar fi. da, de fapt, hai să ne facem acum o coadă ninja. Chiar de chiar. Andrei! Andrei! Cred că e bârbă, nu știu. Băut ce are? Oi, poate ai microfonul închis, ei. Uai, dar și bătaie strag. Jordanel, cum te mai cheamă? Cum e? Jordanel? Aha. Oi, mai ești? Stai surde. Băi, lasă-le cu beut ceva. Oi, mi-am uitat parola de la Transformice. Cred că asta e. Asta e? Da, e, uite, că seara sunt bun la ceva, e. Încă mai sunt bun la ceva. Bravo, eu cresc pe un ninja. Adică Mai încerc. nebunit cu ninja, ui, zici de la începutul. Încerc, că mai sunt 3 minute de filmare. Barcadam, pam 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 pam, barcadam, pam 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 pam, barcadam. Andrei! Bă! Stai prost sau spre faci ei? De amândouă. Eu acum s-a deconectat. Ești De prost. pe ce? Transformize. Eu pe canetui. Are și ăsta net pe sârmă. Ca Alex. Da, e. Nu știu pentru ce am luat avia. Internet pe sârmă, cum ziceai tu. Și că la el că e de la mine aia. Hai că fac level ușor. Faci level ușor, dar eu mă chinui aici. Barcadam. Du-te, ui. Butiu de aia. Băi, acum ar trebui să fie netul bun, ei, că seara nu sunt mulți. Survivor. S-au golit toate arenele ei. Dacă mă omoară niște porci. Porci. Da, mistreț. Nu toți morți, mătii. O, n-am zis nimic. Ne băgăm și la atac. 2 KPV. Hai, nu. Cred că o să închei și aici. Hai să facem level 5 și cred că închei. Dacă mai apucăm. Mai stai, bă? Da, fac Mai level... filmezi un episod? Nu, mai filme, fac level 5 și închei. Și când transformai fără să filmăm? Da. Adică cred că mai apuc. 20 Du-te, mai filmezi, bă, ești nebunit, frate, acum câți ani să filmezi? Gata. Cam atât și pentru acest episod. Eu am fost Diamond Dragon, adică Cosmin.
Cam atât pe... Iar Rex, Nu uitați- Gamer. nu uitați să dați like, Și subscribe. la mine subscribe la el,